Acum 27 de ani, un pilot român reușea una dintre cele mai spectaculoase cascadorii auto din istorie. În fața peste 50.000 de oameni, Lae Drăghici zbura cu Dacia sa 1300 peste 63 de metri la o înălțime de 11 metri. Evenimentul din 15 octombrie 1995 este considerat în istoria automobilistică din România drept unul dintre cele mai spectaculoase momente. Un cunoscut cascador, pilotul Lae Drăghici, încerca în fața peste 50.000 de oameni strânși pe un traseu din Alba Iulia o cascadorie cu adevărat ieșită din comun. La bordul unei Dacia 1300 modificate pentru acest tip de cascadorii, Drăghici și-a propus să se lanseze de pe o trambulină cu o înălțime de 4 metri peste două tiruri, așezate unul după celălalt. Cascadorul, în vârstă de 43 de ani, era un pilot cu mare experiență, fiind autorul la zeci de cascadorii din filme. Dând dovadă de un curaj ieșit din comun, pilotul român avea să se lanseze spre trambulină cu viteze de 140 de km la oră și avea să zboare cu mașina peste 63 de metri la o înălțime maximă de 11 metri. La aterizare, mașina avea să sufere numeroase avarii, rostogolindu-se pe partea stângă, însă pilotul și copilotul acesteia aveau să scape nevătămați. S-a fost cascadă de record mondial, am sărit peste lungimea 4 tiruri și o dubiță în lungime. S-a întâmplat lângă Alba Iulia. Vă spun care a fost cea mai periculoasă, dar pentru mine nu a fost cea mai periculoasă. Aterizarea a fost superbă, dacă stați să vă gândiți că poți să aterizezi pe roți și surplusul de greutate la cap, casca, și vii pe șezut, coloana se duce în jos și tasezi toate vertebrele. În momentul în care iei toată forța de rezistență în piept, masa musculară și organismul suportă, organele interne suportă cu mult mai ușor. Plus că eu m-am oprit cam în 45 de metri, deci coeficientul de frânare mi-a fost foarte, foarte lent. Cascadoria nu a fost în final omologată, dar a fost cea mai spectaculoasă realizată până atunci în România. Imaginele cu gestul nebunesc aveau să fie preluate de televiziuni din Europa și Statele Unite, iar Lae Drăghici a fost invitat în America pentru a colabora cu cascadorii de acolo. Journal of Scientific Exploration a lansat un studiu științific care vine să elucideze cauzele blestemului faraonului, despre care se spune că au ucis mai mult de 20 de persoane care au deschis mormântul faraonului Tutankhamon în 1922. Teoria dovedește că mormântul a fost într-adevăr blestemat, dar într-un sens științific și nu într-o manieră supranaturală, așa cum s-au sugerat unii egiptologi antici. Moartea îi va ajunge pe cei care tulbură somnul faraonului. Aceasta este inscripția aflată deasupra sarcofagului din mormântul descoperit de către arheologul Howard Carter. La început nimeni nu i-a dat atenție. Ulterior însă a devenit leitmotivul care a dus la o serie de decese controversate asociate blestemului faraonului. Studiul realizat de profesorul Robert Temple a arătat că, de fapt, cauza a fost expunerea la radiații, la elementele naturale care conțin uraniu și deșeuri toxice, care au fost puse în mod deliberat în interiorul cavoului sigilat. Expunerea la astfel de substanțe ar fi putut duce la apariția anumitor tipuri de cancer, precum cel din cauza căruia a murit arheologul Howard Carter, prima persoană care a intrat în mormântul lui Tutankhamon cu mai bine de 100 de ani în urmă. Important de spus că peste 20 de persoane care au intrat în mormântul lui Tutankhamon au avut parte de morți subite, în multe cazuri inexplicabile. Lordul Carnarvon, unul dintre bărbații care au pășit prin camerele pline de comori, a murit din cauza unei intoxicații a sângelui la 5 luni după descoperire. El a suferit o înțepătură gravă de țânțar care s-a infectat în urma unei tăieturi cu lamaderas. Alte persoane implicate în săpături au murit de asfixie, accident vascular cerebral, diabet, insuficiență cardiacă, pneumonie, otrăvire, malarie și expunere la raze X. Toți au decedat aproape de vârsta de 50 de ani.
Inclusiv Howard Carter a murit în 1939, probabil în urma unui atac de cord, după o luptă îndelungată cu limfomul Hodgkin, care afectează sistemul imunitar, astfel că iradierea este considerată o cauză a cancerului de care suferă arheologul britanic. Egiptologul britanic Arthur Weigel, care a participat la deschiderea mormântului lui Tutankhamon și care a fost acuzat de răspândirea mitului blestemului, a murit de cancer la 54 de ani. Cercetătorii au remarcat faptul că toate aceste morți au fost asociate nivelului ridicat de radiații din mormânt. Profesorul Robert Temple a observat că sicririle erau făcute din bazalt, determinând că acestea erau o sursă punctiformă de radiații, spre deosebire de nivelurile naturale generale de urme din roca calcaroasă din jur. Alte studii au măsurat direct gazul radon, un produs intermediar al dezintegrării uraniului, în diferite locuri din mormintele din Saqqara. Au fost identificate concentrații de radon în mediul ambient în 6 locații din ruinele din Saqqara, mormântul de sud, magazinele piramidei lui Djoser și tunelurile funerare de la Serapeum. Mii de vase excavate sub piramida în trepte în anii 1960 conțineau până la 200 de tone de substanțe care nu au fost încă identificate, ceea ce sugerează că toxinele au fost îngropate împreună cu rămășițele mumificate. Radiațiile puternice raportate în ruinele mormintelor au fost atribuite în mod vag fondului natural din roca mamă. Cu toate acestea, nivelurile sunt neobișnuit de ridicate și localizate, ceea ce nu este în concordanță cu caracteristicile rocii de bază calcaroase, ci implică o altă sursă sau alte surse nenaturale, a fost concluzia studiului. Tutankhamon, un faraon din dinastia 18, a condus Egiptul între anul 1332 înaintea erei noastre și 1323, urcând pe tron la vârsta de 9 ani. El era fiul faraonului Amenhotep al IV-lea și al reginei Chia, făcând parte din nou regat din dinastia 18, numită și epoca de aur a faraonilor. Tutankhamon a murit la vârsta de 18 ani. Se presupune că ar fi fost ucis printr-o lovitură în cap, dar există mai multe teorii. Suspectul principal ar fi fost Ai, succesorul său, al cărui motiv consta în preluarea tronului. O radiografie realizată recent indică un cheac de sânge în craniul tânărului faraon. În 1929, un copil a descoperit un coif de aur în satul Poiana Coțofănești din județul Prahova. Arheologii au stabilit că acesta ar fi aparținut unui grup de triburi getotracice care existau la sfârșitul epocii fierului. Aceste triburi erau cunoscute pentru ferocitatea și abilitățile lor de luptă, precum și pentru prelucrarea metalelor. Aceste două abilități mergeau mână în mână cu nevoia de armuri de protecție în vremuri de luptă. Coiful de aur descoperit de Traian Simion, un băiețel originar din regiune, avea o greutate de aproape 1 kg și era surprinzător de bine conservat. Odată ajuns în curtea familiei Simion, a avut diverse întrebuințări. Printre altele, a fost și folosit ca adăpătoare pentru găini. După ce a fost adăpătoare pentru găini, probabil că s-a constatat că nu este chiar cel mai potrivit lucru și a fost aruncat pe acoperișul unui coteț. Dar este incredibil, nu și-au dat seama de valoarea obiectului, că e din aur. N-au realizat descoperirea? Nu. Experții au estimat că a fost realizat cândva în jurul anului 400 înainte de Hristos. După ce au analizat detaliile coifului, aceștia au stabilit că trebuie să fie aparținut tribului getodacic. Dacii erau cunoscuți pentru desenele care includeau triunghiuri, spirale, benzi și rozete, care sunt afișate în mai multe locuri pe coif. Experții care au analizat coiful de aur de la Coțofănești și-au dat seama că nu era un obiect de protecție obișnuit. Acesta prezintă mai multe imagini și desene detaliate care sugerează că a fost o piesă special realizată pentru o persoană importantă.
Arheologii au stabilit că acest coif a aparținut probabil unui rege din tribul Getodacic, dacă nu unui alt nobil dintr-un trib înrudit. Unii au spus că acest coif este de fapt coiful sacru al lui Zamolxe, o ființă divină venerată de tribul Getodacic. Cu toate acestea, există puține dovezi în favoarea acestei ipoteze. Indiferent cine l-a purtat, este de remarcat starea aproape perfectă în care a fost găsit. Cu excepția vârfului lipsă, restul coifului prezintă puține deteriorări. Fiecare dintre imaginile reprezentate pe coif este clară și poate fi ușor de interpretat. O astfel de descoperire a fost semnificativă pentru arheologi, deoarece timpul nu este adesea destul de blând cu detaliile unor astfel de piese antice. Din fericire, metalele folosite pentru a realiza coiful de aur unic au fost suficient de durabile pentru a rezista testului timpului. Cea mai mare parte a coifului de aur de la Coțofănești este acoperită cu știfturi mari în jurul capului. Pe partea frontală a coifului de aur sunt doi ochi apotropaici sculptați cu grijă, despre care se credea că alungă magia malefică, cum ar fi ochiul rău. În jurul bazei coifului sunt multiple scene detaliate. Fiecare dintre aceste scene vine cu propria interpretare, deși arheologii recunosc faptul că au avut probabil un fundal contextual care ar putea să nu fie pe deplin clar astăzi. Obrajii coifului de la Coțofănești înfățișează un sacrificiu animal, mai exact un bărbat sacrifică un berbec tăindu-i câtul cu un cuțit mic. Unii leagă de misterele mitraice o religie de cult care se axa pe zeul Mitras. Cea mai populară scenă a religiei reprezenta pe Mitras ucigând un taur într-un mod similar cu cel al bărbatului de pe cască. Unele interpretări susțin că proprietarul coifului ar fi sacrificat în mod similar un berbec, ceea ce a dus la imaginea descrisă pe coiful său. Protecția de gât a coifului de aur de la Coțofănești conține două fiare vorace, un motiv comun, arta asiriană. Istoricii au putut urmări răspândirea acestui motiv de-a lungul timpului folosind artefacte similare care prezentau aceste fiare. Deasupra acestuia se află o scenă cu 3 creaturi înaripate necunoscute. Aceste creaturi au chipuri și brațe umane, dar au cozi asemănătoare cu cele ale animalelor pe lângă aripi. Se crede că aceste creaturi sunt descendenți ai sfinxilor. Partea superioară a coifului a fost deteriorată la ceva timp după crearea sa, lăsând un gol uriaș care expune interiorul coifului. Studiind urmele lăsate de distrugere, am constatat că acesta a fost distrus nu prin tăiere, cu o farfecă sau cu dalta, ci pur și simplu probabil că a fost pus pe un par și s-a tras de el sau a fost lovit în așa fel încât o parte din calota coifului s-a desprins și este în bună măsură pierdută. Designerii grafici au reconstruit digital coiful pentru a oferi o imagine completă a acestuia. O analiză a fascinantului coif de aur a determinat că creatorii au fost inspirați de mai multe stiluri de artă din regiune. În timp ce au fost folosite multe elemente tipice getodacice, ei au folosit de asemenea teme iraniene și grecești în scenele detaliate și în ochii apotropaici. Coiful de aur de la Coțofănești este doar unul dintre multiplele artefacte istorice care au ajuns în filmele și televiziunile moderne. Cultura populară a făcut referire la acest stil de coif de multe ori, dar prima sa reprezentare a fost în filmul Daci din 1966. Dacă nu vă veți ascunde în pământ ca șoarecii, în ape ca broaștele, în văzduh ca păsările, nu veți scăpa de săgețile noastre, pentru că noi muncim acest pământ. În film, regele Decebal poartă pe cap o versiune incorectă a coifului de la Coțofănești în mai multe scene. Coiful de recuzit are un vârf plat în loc de un vârf rotunjit în formă de cupolă, ceea ce a răspândit informații eronate despre această piesă. Căști cu un design similar cu vârfuri plate au fost folosite în cele din urmă în mass media, inclusiv în benzile desenate. De asemenea, acțiunea din acest film a avut loc la aproape 500 de ani după ce a fost creat coiful real, ceea ce îl face inexact din punct de vedere istoric. În prezent, celebrul coif de aur de la Coțofănești se află la Muzeul Național de Istorie a României din București. Vizitatorii pot vedea piesa cu ochii lor împreună cu restul colecției de artefacte antice tracice.